Eu aș fi vrut să mă duc la acel leagăn de copii, de acolo rapid, că se vedea aici, cum să spun, un om care practic nu-i păsa de nimic, care zicea că e anticomunist, de fapt, eu anticomunist răi, de fapt. Dar zic, pe de ce nu pleci din țară, că ia o zenie din ăsta și du-te. Dar acolo nu putea să facă nimic, nu se preșipea la nimic, deci ignorase ordinele astea de retragere. Toată familia. Bunicul era grețos, efectiv, l-am văzut grețos, iar îmi făcea greață, efectiv, omul ăla, atât și bunica. Deci exact provoca o greață și era acolo, era foarte negativ. Când m-am dus la leagănul de copii acolo, mi-a zis, vei fi atent că nu se știe dacă, dar deja sub anchetă, însă trebuie să te ținem sub observație, adică trebuie să li se spune foarte clar, voi v-ați ucis un copil, ți-ai făcut că strângi, v-ați ucis un copil, asta e, n-avea cum. Și omul era în plus, deci omul practic era în plus, așa îl vedeam eu pe tată, erau rudele astea hoțo-comuniste, mai era acest om un fel de legionar, dar tot un hoț, deci hoție cumva apărată de politică. Deci m-am dus acolo și am trebuit să mă luați neapărat, aici este o atmosferă sub orice critică.